și să discutăm despre războiul energetic, care a fost declanșat cumva chiar cu câteva luni înainte de invazia propriu-zisă din Ucraina. Întâi am asistat la șantajul gazelor, care s-a răsfrânt asupra întregii Europe. Am avut apoi în primele luni de război niște creșteri absolut spectaculoase ale prețurilor gazelor, energiei electrice, petrolului. Au existat și multe previziuni apocaliptice în legătură cu această iarnă, cu gaz de 5.000 de dolari, cu întreruperi de energie electrică. Iată însă că noi... Că Kremlinului, că Europa va îngheța de frig. Da, da, păi da, făceau zeci de filmulețe și le promovau. Iată însă că suntem pe data de 28 decembrie și vedem că trendurile sunt cumva inverse. Am asistat la căderi spectaculoase a prețurilor gazelor. Chiar acum suntem în jur de 850 de dolari 1000 de metri cubi pe bursa spot, ceea ce nu am mai avut din februarie. La energie, e adevărat și pe fondul sărbătorilor de iarnă, când industria a redus din turații, scăderile de prețuri sunt și mai spectaculoase. Spre exemplu, astăzi, în țările care stau bine la capitolul regenerabil, avem prețuri ca 13 euro pentru un megawatt în Germania și Danemarca, 16 euro în Portugalia și Spania, 94 în România, în condițiile în care numai departe de 3 săptămâni în urmă aveam 300 de euro. Deci este o cădere de peste 20 de ori în anumite cazuri a prețurilor. Întâi să ne explicați cum este posibil ca la început de decembrie să avem 300 de euro sau mai mult megawattul și acum să avem 13 și dacă Rusia a suferit un eșec și pe acest front al războiului energetic. Bun, în Europa lucrează, funcționează bursa și pe energie și pe gaz, de fapt sunt mai multe burse împărțite pe regiuni și prețul în mare parte e stabilit de cerere și ofertă. Și atunci când e surplus de un produs, prețul se duce în jos, pentru că trebuie să-l vinzi și deja se bat vânzătorii pentru cumpărători și asta conduce la scăderea prețului. Și invers, atunci când e deficit, când nu este suficient vânt și nu se produce energie din acele turbine eoliene, când e puțin soare și nu se produce energie de la panourile solare, asta creează un deficit, duce prețurile în sus. De aceea, da, în situația asta dificil, vulnerabilă, pentru că iarăși mai influențează și deficitul de gaz. Gazul este una din principalele surse din care se face energie electrică. Și incertitudinea va fi gaz, nu va fi gaz, va fi suficient, la ce preț. Asta iarăși contribuie la creșterea prețurilor. În această situație, evident că până în următorii, cred că vreo 2 ani, oricum va exista o incertitudine. Eu urmăresc periodic care sunt așteptările. Este piața de livrări efective, adică când într-adevăr se tranzacționează cantități de energie sau gaz, piața spot. Și este piața de futures-uri, adică așteptări. Cât o să fie prețul? Peste o lună, peste jumătate de an, peste un an. E foarte volatilă, foarte mult diferă. De pildă, acum, la moment, se așteaptă că, oricum, următorii 2 ani, prețul va fi peste 800. Da. Dar, oricum, tendința pe termen lung, prețurile vor scădea, gazul va fi sub 500 de dolari. De ce zic pe termen lung și minimum 2 ani? Ocupă timp până când acest hol, această gaură, insuficiență de gaz pe piața europeană, creată de retragerea voluntară din partea Gazpromului. Adică Kremlinul a dat indicația, nu mai vindeți gaz în Europa. S-a creat o gaură de 150 de miliarde de metri cubi anual. Imediat să substituie așa volume, în termen scurt, e imposibil, ocupă timp. Vreo 2 ani va fi necesar pentru ca țările care au rezerve de gaz, începând cu Statele Unite și terminând cu Australia, vor crește numărul de sonde ca să extragă mai mult, se vor construi terminale ca să poată încărca acest gaz în vapoare. E deficit de vapoare, deci tankerii care se transportă gazul sunt insuficiente. Tariful a crescut de 4 ori comparativ cu acum 2 ani și iată pe anul acesta deja sunt comenzi plasate de peste 35 de miliarde de dolari ca să construiască 170 de tankeri noi. Deci vreo 2 ani va dura până va apărea infrastructura și atunci gazul va fi suficient și se vor stabiliza. Da, exact.